Vali și astăzi o să ne jucăm iarăși Minecraft single player direct, am rămas aici, parcă am zis că o să construiesc o casă, dar tot nu m-am gândit cum. Treaba bună, stați că vreau să fac un chest, parcă. Să-mi pun toate prostile în el, adică lemn și piatră. Ia și header-ul, stați așa că trebuie așa, pachet. Hai, dă-le toate toate. Parte de 1000 de zile, pe la geana. Deci am făcut aici într-adevăr, am făcut chestia asta și am zis că o să fac casa acolo, parcă, nu? Da, aici, hai să fac nivelul la casă. Așa o să fie. Să fac lemn niște scări, o să fie mișto, sper. Aici o să fie casa. Să fie ciudat cu pod. Hai să astup chestia asta. Nu știu să fac case, dacă vreți profesionalismul de ăla de case, nu mă uitați la mine. Deci sunt absolut praf, nu am nicio treabă cu casele. Eu fac o cocioamă, un cort de fapt, că mi-e plac corturi. Am idee de cort, știu, l-am mai făcut odată pe o lume, n-am activat și e ieșit cât de cât. Eu nu plăcea. Era fiță. Trebuie și slaburi, e perfectă cădrea acolo. Să fac mai multe, unul acolo, dar trebuie cu lemn. Stai unde mă duc. Să iau lemnul. De fapt, iau chiar toate chestiile. Ce unde la mea cărbune. Malo. De 1000 de zile. Deci bun. Asta trebuie aici. Trebuie ceva, hai să luăm slab-urile, slab-uri, auzi, sidurile. Trebuie un pic capul, dar dacă am încercat să filmez Skywars, nu o să filmez mult, decât 10 minute, să fac cortul, mai fac ceva și atât. Că mă doare capul extraordinar de rău. Stau de 3 ore într-una pe PC și încerc să filmez pula mea. Aici nu știu de ce mai au. Aici ar trebui să le iau. Că nu se mai vede chiar așa. Nu așa. Așa. De câte să fac, dați-și o idee așa. De 6 sau de 5, hai de 5 să fie mai corespunzător.
Dă-te rasa ta. Să-și că nici nu știu de altul fac. Eu cam așa l-aș vrea la înălțime. Ceva gen. Da, ok. Da, ți-așa că am făcut dracu poate. Da, cam așa o să fie. Da. Stai să repetăm. Stați așa. Filmez. Haideți că filmez de 6 minute chiar. Dar nu știu ce a trecut așa de. Fac cortul și atâta. Ziceau că iau lemn episodul trecut, a luat o măciucă. Așa că tipul de la mine de postrat are 3 ani și zice că i-a dus moșul o măciucă, adică nimic. Și chiar nu i-a dus nimic. Și are 3 ani. Și i-a dus lomul de 17. Tare. Tare, la asta a făcut stimul, bătii. Ia uitați pe acolo, stai să vedeți cum cade. Dar se mișcă ca la câine. Nu filmez pe 1.9, că nu-mi place absolut deloc și nici pe 1.10, e aproape ca 1.9. Aproape, nu e așa. Deci nu-mi place, am zis că iau copacul ăsta de aici, lasă că e mai mișto așa. Hai că ne ajunge atâta lemn. Oh, eu! Ce carbașan! Funny shovel. Stai, mă, cum dracu am făcut eu asta, că nici nu înțeleg. Așa trebuie. Aici nu știu ce o să fac, să fiu sincer. Cred că fac slab-uri, dar nu mi ajunge. Cum se făceau slab-urile? Plouă, astea sunt fensurile. Stați, mă. Zici că de multe am făcut să-mi fac.
fiță. Hai să mai luăm lemn. Mai avem lemn? Te bă, nu mi-a ajuns atât lemn, doar. Doare capul. Ahoi de lacul, tată. Să că vă trebuie peste de-alea. Așa ceva gen și... Să nu pun ușa, o să ne dea urt. Sau... O? Așa. Iarăși le mut, bag cioc. Bag ciocolău. Capai. Che bucegi să bag pe ăla. Ce stau de-l puncometri? Am pus eu odată în altfel chestiile astea, în altfel, în alt mod. Parcă ăsta aici era. Și era mai lung copul. Dar nu merge, mă, să-l deschid, nu merge, nu merge și ciocolată. Și cam asta a fost episodul, scuzați-vă că nu prea am vorbit, dar mă doare și capul și vă spun la revedere.